Dacă dorești să strălucești, vino cu noi. Wings, de puterea ne unim, nimic nu ne va opri. Cu ajutorul tău și al meu vom învinge. Wings, zâmbet cald și luminos, lumea noastră farmecă, fericire dă-ne aripi și privește. Dacă dorești să strălucești, vino cu noi. Raza magică pe cer strălucește, aventura începe acum. Să zburăm printre norii albi, prin timp și spațiu. Încolorez viața cu multă fantezie, cu zborul meu spre ceruri. Wings, de puterea ne unim, nimic nu ne va opri. Cu ajutorul tău și al meu vom învinge. Wings, prietenia ai mai presus, tot ce avem mai valoros, fericire dă-ne aripi, privește. Wings, fermecatele Wings, printre stele zburăm. Săgeți de lumină suntem, puterea noastră e Wings. Wings, episodul 4. La Alfea, zânele dau o petrecere cu specialiștii de la Red Fountain, iar Trix nu scapă ocazia de a încerca să fure inelul magic al stelei. Numai Bloom, care s-a transformat pentru prima dată în zână, le poate opri. În timpul acesta, între Bloom și Sky se dezvoltă o relație specială. Mlaștina cu noroi negru. Deci, după cum spuneam, exercițiul de astăzi va fi destul de dificil. Profesore Palladium, m-a mușcat un țânțar. Bine, suntem într-o mlaștină și e plin de țânțari, mare lucru. De aici m-a mușcat. Păi, stai, nu te apropii, stai, vreau să spun că... Sărmanul profesor nu ar trebui să râdă de el. Poate dacă ar fi mai sigur, ar fi mai respectat. O zână bună ar trebui să asculte ce ne spune natura. Exercițiul de astăzi vă va pune talentul la încercare. Ați fost împărțite pe grupuri, suntem gata să începem. Aveți 3 ore să ieșiți din mlaștină și să ajungeți la luminișul din pădure, fără să vă folosiți puterile. Țineți minte să ascultați vocea naturii și să-i urmați sfaturile. Locul ăsta e scârbos. Da, draga mea, noroiul ăsta e fermecat. Nu știu dacă ați observat, dar suntem un noroi până la genunchi. Și ce e cu bulele astea? Ia adăpostiți-vă. Mă ocup eu de asta. Nu, Tecna, nu! Trebuie să ascultăm natura. Miros ceva, ce e? A zis să ascultăm, nu să mirosim. Miroase a gaz, să fugim de aici. Bine, să vedem. O singură scânteie și ne-am fi ars. Da, ne-am asumat un risc imens. Mai ales tu, Tehna. Ți-aș fi trimis nota de la croitor. În sfârșit libere. Nu suport orele lui Zarahustra. Nat, cap ca un prostovan, unde ești? Sunt aici! Pot să ies? Mi-a amorțit piciorul. Lasă-l să iasă, Darcy. Ce miros! Cred că n-ar fi trebuit să mănânc fasola aia. Lasă fasolea, Nat! Tu miroși tot timpul urât. Trebuie să găsim o ascunzătoare cu aerisire mai bună. Trebuie să fii mai atent, Nat. Nimeni nu trebuie să știe că ești aici. Regulile sunt foarte clare în privința moștrilor și animalelor de casă. Mami! După cum spuneam, trebuie să fim grijulii. Deja am încălcat o regulă azi, făcându-ne invizibile ca să chiulim.
Dar suntem vrăjitoare, nu? E normal să încălcăm regulile. Și tu, ai uitat să folosești telepatia să-i trimiți mesaje sau vrei să afle toată lumea? Iartă-mă, stăpână, dar aveam un mesaj urgent. Mă ascundeam lângă Fântâna Roșie, cum mi-ai spus și... Și am aflat că specialiștii îi aduc azi pe troll în Magix pentru a-l preda poliției, după care va fi trimis la închisoare. Bestie bună de nimic! N-ai fost în stare să iei sceptrul stelei! Că tot veni vorba. Trolul a fost prins în vraja lui Bloom și dacă îl vor interoga, va spune tot despre noi și vom da de necaz. Relaxează-te, Stormy! Știu eu o cale de ieșire din asta. Vom elibera trolul. Vom profita de excursia asta în Magic pentru a scăpa de el pentru totdeauna. Știi, Sky, am un sentiment ciudat, de parcă urmează să se întâmple ceva. Ceva amuzant sau rău? Nu știu, ceva. Relaxați-vă, băieți. După cum vedeți, am nava sub control. Serios? Sigur că da. Și să nu cumva să uitați să-mi spuneți capitane. Cum merg treburile în spate? Totul e bine, prizonierul e calm. Ups, cred că m-a luat gura pe dinainte. Ce a fost asta? E ceva de afară, e ceva acolo. Ce tot ziceți? Imposibil! Senzorii nu detectează nimic! Priviți, e o navă de la Red Fountain! Cine-o fi? Repede! Poate au nevoie de ajutor! Sunteți bine, băieți? Dar ce nu se vede? Suntem în regulă, mulțumim. Vai, nu. Unde e trolul? A evadat! Un troll? Ce vreți să spuneți? Transportați un troll și l-ați lăsat să fugă? Nu l-am lăsat. A fost un accident. Am pierdut altitudine. O problemă mecanică. Oricum, nu vă faceți griji. Are cătușe. Riven, uite ce am găsit în noroi. Nu se poate! Dar voi ce faceți aici? Avem temă pentru școală. Atunci faceți-vă tema și nu vă faceți griji. Se ocupă specialiștii. Specialiștii sunt aici? Unde? Suntem chiar aici, prostuțo. Ce vrea să spună Riven e că poate e mai bine să vă întoarceți la Alfea în timp ce noi încercăm să prindem monstrul. Ne putem lipsi de rectificările tale editoriale, înălțimea voastră. Tu cine ești să ne spui ce să facem? Ne ocupăm de asta și singure. Faceți ce vreți, dar să nu ziceți că nu v-am spus. Haide, băieți, la treabă! Avem de prins un troll! Și acum ce facem? Să mergem cu băieții să-i ajutăm să prindă trollul. Nu, eu nu cred că e o idee bună. Ar trebui să ne întoarcem la ale noastre. Știm bine că trollul ăla e o bestie. Sky și băieții ar putea avea probleme mari. Bine, dacă voi ziceți. Un lucru e clar. Se întâmplă ceva ciudat. Ați văzut gaura din fuselaj? Nava e distrusă. Bănuiesc că cineva l-a ajutat să scape. Mă tem că ai dreptate. În cazul ăsta nu prea avem de ales. Impactul a defectat stabilizatorul. Și cine a făcut asta a rezolvat și cu cătușele. Ca să faci așa ceva, trebuie să folosești puterea minții. Fetelor, priviți! Urmele trollului, observați ceva? Da, tipul are niște picioare imense. Picioarele uriașe trebuie să lase urme, dar ale lui sunt din ce în ce mai puțin vizibile, dar după care dispar. Dar pământul e moale, cum explici asta? De parcă trollul s-ar fi evaporat. Sau parcă a căpătat treptat o stare de imponderabilitate. Sună ca un fel de vrajă. Da, dar trolii nu pot face vrăji. Asta înseamnă că l-a ajutat cineva. Trebuie să avem grijă. Cine știe ce în mlaștina asta? Hai, fetelor! Să găsești un troll în mlaștină e mai greu decât credeam. Ar putea fi oriunde. E o liniște mormântală, nu se aude un sunet. Asta e bine, liniștea ne lasă să ne concentrăm. Și așa putem asculta vocea naturii. Nu din nou, eu nu aud nimic. Ce? Deci,
Ce-ți spune natura? Eu aș începe de acolo. De ce? Ce e acolo? Nici eu nu prea vreau să merg, dar simt că drumul e bun. Da, și eu simt asta. E drumul bun. Haide, pe aici. Sper doar să nu regretăm asta. Hei, plantele astea sunt vii! E imposibil, aici nu poate supraviețui nicio formă de viață. De ce nu? Fiindcă animalele nu au ce mânca pe aici. Ești sigur de asta? Da, sunt sigur, dar încep să am dubii. Ajutor! Să nu scoateți niciun sunet, recunosc plantele astea. Sunt plante carnivore, urăsc zgomotele. Adică mănâncă? Mi se pare greu de crezut. Vedeți? Nu se întâmplă nimic. Liniște, nu te mișca! Of. Acum sper că o să taci din gură. Ajutor! Nu mai țipa, Timi, nu pot să mă concentrez. Aici erați. Da, fă liniște! Doar nu vrei să le strici plantelor digestia. Vorbește mai încet, prostovanule. Totul e în regulă, dragele mele, vă puteți relaxa. Mă bucur tare să te văd din nou. Aici poți vorbi normal, pericolul a trecut. Cred că ar trebui să căutăm trolul împreună. Ce părere aveți? Eu n-am nimic împotrivă. Eu nu vreau să fac echipă cu ele. Atunci ești pe cont propriu. Și dacă găsești trolul, dă-ne de știre. Avem zânele pe cap și acum și pămpălăul de Timi. Riven, ai mers prea departe. Tu nu ești decât servitorul prințului Sky. De ce nu te duci să-i cureți grajdurile? Mă insulți, Riven. Așa? Și ce ai de gând să faci? Gata, nu mai ești în echipa. Clar? Bine, hai să găsim trolul. Da, arată bine. Mulțumesc! Știu că pare o nebunie, dar am impresia că bolovanii ăștia se mișcă. Și eu mă gândeam exact la asta. Nu e cazul să vă mai gândiți atât, fiindcă bolovanii se mișcă cu adevărat. Ce se întâmplă? E un vârtej. Trebuie să ieșim de aici, acum. Bună, Sky. Aveți grijă să nu cădeți în apă. Veți fi prinși de vârtej. Riven! Ai grijă! Ține-te bine, Riven! Nu-mi da drumul! Te-am prins! Să mă ajute cineva! Nu mai rezist mult! Haide, băieți, să mergem. Avem un troll de prins. Am pierdut deja prea mult timp. L-am găsit! E Amaril. Zânele de la Alfea sunt în pericol. Sunt prinsă în capcană. Trebuie să facem ceva înainte ca trolul să le rănească. Trebuie să fim rapizi și la obiect. 1. Fetelor, voi distrageți atenția trolului. Sper că planul tău are și un punct 2. Bineînțeles.
Brandon și Timmy vor prinde trolul și eu și Riven îi vom pune cătușele. Plângeri? Bine, hai să o facem. Ei tu, bestie, ne mai ții minte? Vino și prinde-ne, prostavanule, hai! Hai, repede, ce aștepți? Pune-i cătușele! Ușor de spus! Da, grăbiți-vă, băieți, nu mai rezist mult! Minunat! L-am pierdut din nou! Ce treabă bună am făcut! Deci voi sunteți specialiștii. Specialiști în ce? Căzături? Halal, mulțumiri. Brandon? Bună, tu erai. Știi, chiar dacă ați pierdut din nou trolul, ce ați făcut voi a fost drăguț. Frumos din partea ta, Bloom, dar știi că nu e adevărat. Ați salvat zânele alea nerecunoscătoare de troll. Bloom, de fapt, prietenele tale aveau dreptate. Nu suntem specialiști, doar niște începători. Dar... Singurul lucru la care ne pricepem e să ne certăm. Nu da vina pe mine! Nu eu i-am pus cătușele lui Timmy! Dar cine avea cătușele? Cine? Eu? Gata, suficient! Dacă nu lucrăm ca o echipă, nu vom prinde trolul, nu înțelegeți? Ai dreptate. Trebuie să lucrăm împreună. Altfel nu vom reuși niciodată. Încercăm din nou? Bine. Super! Riven și cu mine am făcut armistițiu. Aș fi preferat pace, dar mă descurc și așa. Știam eu! Trebuie să înveți să te liniștești, Stormy, avem totul sub control. Dar poate s-a pierdut. Imposibil! Când un troll detectează un miros, nu-l mai pierde. Poate e blocat în nisipuri nemișcătoare. Și vraja noastră antigravitație l-ar fi ținut la suprafață. Poate chiar a pierdut mirosul, dar eu nu greșesc niciodată. Ce? Creatură enervantă! Ce? Ia te uită cine a venit. În sfârșit, ai reușit. Te-am eliberat. Acum trebuie să te întorci pe planeta ta. La revedere, trolule, toate cele bune! Misiune îndeplinită. Să ne întoarcem la turnul din nori. Acum ce auzi? Nu e un sunet, mai degrabă un sentiment. E ceva ce nu auzi cu urechile, trebuie să o simți. Și credeți că ăsta e drumul bun? Relaxați-vă. În situații din astea, Bloom e imbatabilă. Am ajuns la capătul drumului. Dar nu e nimeni aici. Nu știu ce să zic. Nu simt nimic. Eu detectez o energie negativă aici. Și eu o simt de parcă cineva ar fi făcut o vrajă. Cineva a folosit vraja pentru a face trolul să dispară. Prima dată l-au ajutat să scape, după care l-au făcut să dispară. Dar cine ar face așa ceva? Ce e chestia aia din mâna ta, Bloom? Nu știu. Poate mă înșel, dar penele astea par cunoscute. Vă zic ceva? Rața lui Isi. Ce legătură are cu povestea asta? N-am nicio idee, dar aș vrea să știu și eu. Ei, dacă nu vă supărați, vă spunem pa de aici. Da? Nu vă faceți griji, înțelegem. Pa, ne mai vedem! V-am urmărit în timpul exercițiului. Chiar dacă ați ajuns ultimele, sunt foarte mulțumit de voi. Ce?
Ați dat dovadă de curaj, compasiune și generozitate, precum și abilități de a lua decizii bune. În lumina celor întâmplate vreau să vă spun că a fost un test. Nu e drept. Totul a fost degeaba? N-aș spune degeaba, domnișoară. Unele dintre voi au învățat ceva astăzi. Misiunea asta a fost un eșec. E adevărat, am pierdut trolul. Da, dar a fost o experiență E folositoare. adevărat, prințe. Pentru prima dată în viață am simțit că fac parte dintr-un grup special. Ei bine, știți ce cred eu? Că astăzi s-a născut o echipă de adevărați specialiști. Sunt de acord, dar faceți-mi o favoare, nu mai spuneți prințe, mă simt bătrân. Stella, ești trează? Da, Ești bine? da. Noapte bună. Mulțumesc, Stella. Noapte bună, Stella. În următorul episod, Trix nu se dau bătute. Vor inelul magic al stelei cu orice preț. Vremuri grele pentru Winx. Vor fi suficient de puternice să facă față? Dublajul a fost realizat în studiourile Empire Video Production. Au dublat în limba română actorii Dora Ortelecan, Silvia Gâscă, Carmen Palcu, Rădița Roșu, Ernest Fazekas și Marius Săvescu. Regia Laurean German.